M-am înfiorat. Îl privi pe prietenul meu. Ai auzit pasărea? Îl întrebai. Parcă ne-a spus ceva. E pasăre doar și altă treabă, n-are decât să cânte, răspunse el zâmbind. Cum de amintirea aceea apăruse tocmai azi, dis de dimineață, pe acest țărm cretan, să picure amărăciune în mintea mea. Îmi umplui tacticos pipa cu tutun, o aprinsei. Toate aveau un rost ascuns pe lumea asta, mă gândeam. Toate, oameni, animale, copaci, stele, sunt asemenea unor hieroglife și ferice de cel sau vai de cel care încearcă să le descifreze și să ghicească ce spun. În clipa când le vezi, nu înțelegi, crezi că sunt oameni, animale, copaci, stele. Abia peste ani, foarte târziu, le pricepi rostul. Luptătorul cu coif de bronz, prietenul meu care se sprijinea de coloană în acea amiază ternă, codobatura și ceea ce ne spunea piuitul ei și cântecul funebru al virtuții, toate astea, mă gândesc azi, ar fi putut să aibă un sens ascuns, dar care? Urmăream fumul răsucindu-se și desfăcându-se în semi-întuneric ca să se piardă încet, încet. Iar sufletul mi se împletea cu el, se juca și se pierdea, și urca iarăși cu noul fuior de fum și se pierdea din nou. Am rămas așa multă vreme fără niciun raționament, cu o certitudine inefabilă că lumea are un început, o culme și un sfârșit. Mă cufundam iarăși, dar acum fără vorbe înșelătoare și jocuri acrobatice ale minții în filozofia lui Buddha. Fumul ăsta e esența învățăturii lui. Aceste forme efemer plăsmuite sunt viața care sfârșește liniștită, fără zgomot, fericită în nirvana albastră. Nu făceam reflexii, nu mă luptam să găsesc nimic, nu aveam nici o îndoială, trăiam certitudinea. Am oftat încetişor și, ca și cum oftatul m-ar fi readus în prezent, mă uitai și văzui în jurul meu baraca jalnică de scânduri, o oglinjoară mică ce atârna pe perete lângă mine, pe care tocmai căzuse prima rază de soare și scânteia. Pe celălalt pat, în capul oaselor, Zorba cu spatele la mine fuma. Și dintr-o dată în mintea mea reînvie cu toate aventurile ei tragice și comice ziua de ieri, miros de violete, de violete, de colonie, de mosc și de paciuli. Și un papagal, un suflet de om, metamorfozat în papagal, ce se zbătea în colivie și striga, și o fregată părăginită, singura ce rămăsese din toată flota, martoră a bătăliilor navale de odinioară. Zorba mă auzi oftând, înălță capul, se întoarse. Urât ne-a mai purtat, murmură zău, că urât ne-a mai purtat, stăpâne. Ai râs de ea și eu la fel și-a priceput amărâta că nu-i proastă. Și să pleci fără să-i arunci o privire de parcă ar fi fost o baborniță de 1000 de ani. Ce rușine! Astea nu-s maniere, nu se poartă oamenii așa, zău, pe onoarea mea, ieși amuiere de făptură neputincioasă, plângăcioasă, noroc că am rămas eu să o consolez. Dar ce vorbe s astea, Zorba, spusei râzând, e zdravă în orba, ai impresia că nici o femeie n-are altceva de în gând? Nu, chiar să știi că altceva n-are în gând, stăpâne. Ascultă-mă pe mine, care am văzut și am pățit și am făcut și am dres multe la viața mea, stăpâne, așa că mă pricep. Femeii nu-i stă mintea la altceva, e o făptură bolnavă, ți-o spun eu, plângăcioasă. Dacă nu-i spui că o iubești și o dorești, se pune imediat pe plâns. Poate să nu te vrea deloc, poate să-i fie chiar scârbă de tine, poate să te trateze cu refuz, dar asta-i altceva, poate. Dar întotdeauna ăla care o vede e musai să o și dorească imediat. Asta vrea sărmana, așa că trebuie să-i faci hatârul ăsta. Uite,
de pildă bunica mea, să fi avut vreo 80 de ani. Povestea ei e cu cântec, dar mă rog, asta e altă mâncare de pește. Să fi avut pe atunci până în 80 de ani. Vis-a-vis de noi stătea o fată frumoasă de pica, proaspătă capa de izvor, Cristalo o chema. În fiecare sâmbătă seara, noi, flăcăii satului, după ce trăgeam ceva la măsea, veneam cu chef, cu un fir de busuioc la ureche, un văr de al meu lua chitara și trânteam o serenadă. Să fi văzut ce foc și dor ne apuca, mugeam ca niște tauri. Toți o doream și ne duceam în fiecare sâmbătă seara ciopor să aleagă pe unul din noi. Ei, oare o să-ți vină să crezi, stăpâne? Muierea e o taină cumplită și are o rană care nu se închide cât o trăi. Toate rănile se mai închid, dar asta nu, și bagă de seamă cât trăiește. Ce dacă muierea are 80 de ani? Rana rămâne deschisă. Așadar, în fiecare sâmbătă, bătrâna își trăgea patul la geam, își scotea pe furiș oglinjoara și dă-i și își piaptănă părul cât îi rămăsese cu cărare. Se uita cu frică în jur să nu vadă careva. Și când se apropia vreunii din noi, se ghemuia ca o mironosiță și se făcea chipurile că doarme. Dar ce? Era chip să doarmă? Nici pomeneală. Chiar dacă avea 80 de ani, pricepea cu ce taină-i muierea, stăpâne. Acu când mă gândesc zău că mă apucă plânsul, dar atunci eram flăcăuaș de... Abia am mijise rătuleele, de un să pricep, râdeam ca prostovanul. Într-o zi mă luai la harță cu ea, fiindcă mă tot dojenea că-mi sfârie călcâiele după fete și am trântit-o și eu, verde în față. Dar tu de ce-ți freci buzele cu frunză de nuc în fiecare sâmbătă și-ți pierteni părul cu cărare? Crezi că ție-ți facem serenada, ai? Noi pe Cristal o vrem, să știi, tu miroși a tămâie. O să-ți vină să crezi, stăpâne, să te crucești când auzi. Atunci am înțeles prima oară ceva să zică muierea. Două lacrimi de foc i-au țâșnit din ochi bunică-mii. Se ghemuise într-un ungher ca o cățea și bărbia îi tremura. Pe Cristalo, i-am strigat eu la ureche, să audă mai bine, pe Cristalo, pricep. Sălbatică mai e tinerețea, nemiloasă, fiindcă nimic nu înțelege. Bunică mea și-a ridicat mâinile numai piele și os spre cer. Să fii blestemat din baierele inimii, mă rog, strigă. Și din ziua aia, beata bunică mea, începu să se topească, se ofili și în două luni trăgea să moară. În clipa când își dădea sufletul mazărit, sufla ca o broască țestoasă și și-a întins ghearele să mă prindă. Tu m-ai mâncat! Șuieră, tu m-ai mâncat, Alexis, blestematule, blestemat să fii și să pățești ca mine. Zorba râse. Blestemul bătrânei m-a ajuns, după cum vezi, rosti mângâindu-și mustața. Trecui, cred, de 60 de ani, dar dacă o-i apuca 100, nici o să-mi pese, o să țin și atunci o oglinjoară în buzunar și o să vânez neamul muieresc. Râse din nou, zvârli țigara prin lucarnă, își întinse oasele de pârâiră. Am o sumedenie de cusururi, stăpâne, dar ăsta o să-mi vină de hac. Sări din așternut. Vorba lungă sărăcia omului, acum la treabă. Se îmbrăcă la repezeală, își puse bocancii și ieși în curte. Cu capul în piept, frământam vorbele lui Zorba și deodată îmi răsări în minte un oraș îndepărtat, acoperit de nămeți, iar eu stăteam și priveam într-o expoziție Roden o uriașă mână de bronz, mâna lui Dumnezeu. În palma întredeschisă se luptau încreștați un bărbat și o femeie. O fată se apropie și îmi spuse, se uită și ea privind tulburat această eternă încreștare ce inspira atâta neliniște. Era zveltă, bine făcută, cu părul blond, des, bălbie puternică, buze răsfrânte. Avea un aer hotărât, dârz, iar pe mine, căruia de obicei nu-mi place să intru în vorbă cu oricine, nu știu ce demon m-a împins de mă întorsei spre ea. La ce vă gândiți? O întrebai. De-ar putea scăpa cineva
murmură cu înverșunare. Și încotro s-o apuce, mâna lui Dumnezeu se află pretutinde, nu există salvare, vă pare rău? Nu, s-ar putea ca dragostea să fie cea mai puternică bucurie de pe pământ, s-ar putea, dar acum când privesc mâna asta din bronz, aș vrea să scap. Preferați libertatea? Firește! Și dacă nu suntem liberi decât atunci când ne supunem mâinii de fier, dacă termenul Dumnezeu nu are sensul improvizat pe care îl dă mulțimea? Mă privi neliniștită, avea ochii cenușii ca oțelul, buzele uscate și mâhnite. Nu înțeleg, rosti, îndepărtându-se îngrozită. Dispăru. De atunci nu mai apăruse niciodată în minte, însă trăia, se pare, în mine și sugea sub lespedea pieptului meu. Și acum, deodată, pe țărmul ăsta pustiu, iat-o, ieșind din măruntaiele mele, fără vârstă, palidă, îndurerată. Mă purtase murât, avea dreptate Zorba. Mâna aia de bronz ar fi fost un bun pretext. Cunoștința a începuse bine, primele cuvinte fuseseră potrivite și am fi putut încet, încet, fără să ne dăm seama sau chiar de ne-am fi dat, fără să ne sfiim, să ne îmbrățișăm și să ne împreunăm liniștiți în palma lui Dumnezeu. Dar eu mă înălțasem brusc de la pământ în slava cerului și femeia s-a speriat și a plecat. Cocoșul albătrân cânta de mama focului în curtea lui Madame Hortense. Ziua năvălea de acum însorită prin ferestruică. Am sărit în picioare. Lucrătorii începuseră să sosească cu sapele, rângile și cazmalele trebuincioase. L-am auzit pe Zorba dând ordine în stânga și în dreapta. Își intrase deja în pâine și se vedea că știe să ordone și place să conducă. Am scos capul prin lucarnă și l-am zărit stând dita mai matahala în mijlocul a vreo 30 de inși arși de soare cam pirpirii. Brațul îi se întindea poruncitor, vorbea puțin cumpătat. La un moment dat îl prinse de suman pe un băiețandru care bombănea ceva și se împotrivea. Ai ceva de spus?" îi strigă. Spune-o cu glas tare. Mie bombănerile nu-mi plac. Munca cere chef. Dacă nu-l ai, du-te mai bine la cafenea." În clipa aia a apărut Madame Hortense, despletită, cu obrajii buhăiți, cu o cămașă largă murdară, târând niște sandale mari cu baretele desfăcute. Tuși odată răgușit cu glas de șanteză bătrână, se opri, îl privi cu foc pe Zorba, ochii îi se încețoșară, tuși din nou s-o audă și trecu, legănându-se din șolduri, susurând pe lângă Zorba, cât pe aci să-l atingă, cu mâneca ei largă. Dar el nu catadixise, arunci o privire, luă de la un muncitor o bucată de covric de orz și un pumn de măsline. La treabă, băieți, strigă, faceți-vă cruce, cu Dumnezeu înainte! Și porni în fruntea echipei, cu pași mari, spre munte. Nu o să istorisesc aici cum au decurs afacerile cu mina de lignit. Asta cere răbdare și eu unul nu am. Înălțasem din stuf, din răchită și bidoane de gaz o baracă chiar pe malul mării. În zori, Zorba se trezea, își făca o cazma, pleca înaintea lucrătorilor, deschidea o galerie, înainta, găsea o vână de lignit, lucitor ca smoala, țopăia de bucurie. Dar peste câteva zile... filonul se pierdea și Zorba cădea lat la pământ și amenința cerul cu pumnii. Muncea cu multă tragere de inimă, nici nu mă mai întreba. Din primele zile toată grija și răspunderea trecuseră din mâinile mele într-ale lui. El hotăra și executa. Eu trebuia doar să plătesc oalele sparte, fără prea mare supărare, desigur, fiindcă îmi dădeam prea bine seama, lunile astea vor rămâne printre cele mai fericite din viața mea. Una peste alta, am înțeles că îmi cumpărasem chiar prea ieftin fericirea.
Bunicul meu, din partea mamei, într-un sat din Creta, lua în fiecare seară felinarul și dădea o raită prin sat să vadă dacă n-a sosit vreun străin. Îl căra acasă, îi dădea să mănânce și să bea pe săturate, se așezau apoi pe pat, își aprindea un trabuc lung, se întorcea spre musafir și îi cerea poruncitor. Hai, spune! Ce să spun, moș Musto Gheorghis? Ce ești? Cine ești? De unde vii? Ce țări și sate ți-au văzut ochii? Tot, de-a fi rapăr să-mi povestești, auzi? Hai, dă-i drumul! Musafirul se apuca să înșire de-a valma adevărul și minciuni și bunicul trăgea din trabuc și asculta și astfel călătorea și el, așezat comod pe pat. Iar dacă musafirul îi era pe plac, îi spunea: o să rămâi și mâine, nu pleca, văd că mai ai destule de povestit. Bunicul nu plecase niciodată din satul lui, nici măcar până la castrul cel mare de la Retimno. Nu se dusese. De ce să mă duc? Spunea. Pe aici se perindă oameni și din Retimno și de la castru. În casa mea intră și Retimno și castru. Să le fie de bine. Ce nevoie mai am să mă duc până acolo? Iată că și eu continuam acum pe acest țărm cretan obiceiurile bunicului. Găsisem și eu, de parcă l-aș fi căutat cu lumânarea, un musafir, nu-l lăsam să plece, mă costa mult mai scump decât o cină, dar o merita din plin. În fiecare seară îl aștept să se întoarcă de la lucru, îl pun să se așeze în fața mea. Mâncăm, vine ceasul răsplății și atunci îi zic: dă-i drumul! Îmi fumez tacticos pipa și-l ascult. Musafirul ăsta cutreierase pământul în lung și în lat, iscodise ca nimeni altul sufletul omului și nu mă săturam să-l ascult. Spune, Zorba, spune! Și toată Macedonia se deschidea în fața mea, se desfășura în spațiul îngust dintre Zorba și mine, cu munții, pădurile și apele ei, cu comitagii, cu femeile ei ca niște zdrahoni, cu bărbații ageri dintr-o bucată. Și când veni vorba de Sfântul Munte, cu cele 21 de mănăstiri ale lui și arsenalele și clopotele uriașe, Zorba își zvârli vesta de pel și, încheind poveștile de la Sfântul Munte, spuse pufnind în râs: Dumnezeu să te ferească, stăpâne, de dinapoi a măgarului și de partea din față a călugărului. În fiecare seară Zorba mă plimba prin Grecia, prin Bulgaria, prin Stambul. Închideam ochii și vedeam totul aievea. Cutreierase peste tot prin Balcanii cei mult chinuiți și privirea lui iute ageră prinsese totul din zbor. De câte ori își holbează ochii, lucruri cu care ne-am obișnuit și pe lângă care trecem indiferenți, se înalță în fața lui Zorba ca niște enigme înspăimântătoare. Vede o femeie trecând și se oprește îngrozit. Ce taină o mai fi și asta? Se întreabă. Ce vrea să însemne muierea și cum o reuși să slăbească așa șuruburile minții noastre? Ce-o fi asta? Pot să mă lămurești și pe mine? La fel se holbează și întreabă, privind cu uimire, un om, un pom înflorit, un pahar cu apă proaspătă. Toate le vede Zorba în fiecare zi, ca prima oară. Când stăteam ieri în fața barăcii la un păhărel de vin, s-a întors și m-a privit îngrozit. Da seama asta roșie, ce naiba o mai fi? Ia spune-mi, stăpâne, un butuc de lăstari, pe ăștia atârnă niște ciorchini, timpul trece, soarele îi coace, se îndulcesc ca mierea și atunci le zicem struguri. Îi zdrobim cu picioarele, le scoatem mustul, îl punem în butoaie, fierbe singur, tăiem cepul de Sfântul Gheorghe Bețivanul în octombrie și, iată, vinul-i gata. Ce minune o mai fi și asta, știi să-mi spui? Dai peste cap zeama asta roșie și sufletul-ți crește,
Nu-l mai încape pielea asta tăbăcită și în stare să se ia la harță cu Dumnezeu. Ciort însemnând toate astea, stăpâne, ia, zi! Nu-i răspundeam. Ascultându-l pe Zorba, simțeam că lumea își recăpăta fericirea în fiecare clipă. Lucruri de zi cu zi, pălite de mult, își recăpătau strălucirea pe care o avuseseră la început, când ieșiseră din mâinile Domnului. Apa, femeia, pâinea reveneau la izvorul primordial, tainic, și roata divină prindea din nou avânt în slava cerului. Iată de ce, în fiecare seară, întins pe pietrele de pe țărm, îl așteptam nerăbdător pe Zorba, cu pasul lui mare, bălăbănindu-se plin de noroi, prăfuit de cărbune, îl vedeam cum se strecoară ca un șobolan uriaș din măruntaile pământului. De la distanță îmi dădeam seama cum îi merseră treburile peste zi, după cum îi tresălta trupul, după capul plecat în piept sau dat pe spate, după felul cum își mișca brațele neobișnuit de lungi. La început mă duceam și eu cu el, îi urmăream pe muncitori, încercam să apuc pe un făgaș nou, să arăt mai mult interes față de treburile practice, să cunosc, să îndrăgesc materia umană ce-mi cădea în mâini, să încerc bucuria mult râvnită de a nu avea de-a face numai cu vorbe, ci și cu oameni vii. Și țeseam planuri romantice, dacă afacerile cu lignitor merge bine, să ne asociem într-un fel de comună, unde să muncim toți cot la cot, toate să fie în comun, toți să mâncăm la un loc aceeași mâncare, să ne îmbrăcăm în haine la fel, ca frații. Plănuisem în minte un nou tip de societate, plămada unui nou fel de viață. Dar nu mă hotărâsem încă dacă să-i dezvălui sau nu planurile mele lui Zorba. Îl vedeam cum mă privește nedumerit, cum mă învârt printre lucrători, pun întrebări de scos, cum intervin și țin întotdeauna partea muncitorului. Zorba își țuguia buzele. Stăpâne, îmi zicea, de ce nu te duci, domnia ta, să te plimbi afară? E un soare, o nebunie. Hai zău, du-te! La început stăruiam, nu voiam să plec. Întrebam, discutam, știam povestea fiecărui muncitor, câți ploți aveau de crescut, câți frați de însurat, părinții bătrâni și neajutorați, grijile, bolile, chinurile ce îi frământau. Mai bine să nu le zgândări istoriile, îmi spunea Zorba mohorât. Inima o să ți se înmoaie, o să îndrăgești mai mult decât trebuie și decât avem nevoie ca să meargă bine treaba. Și orice ar face o să ierți. Și atunci, vai și amar de capul lor și de al nostru. Munca s-a dus dracului, o știi prea bine și domnia ta. Muncitorii se tem de patronul aspru, îl respectă și lucrează cu sârg. Ăluia blând însă, îi se urcă în cap și se pun pe tânjală. Ai priceput? Într-o altă seară, când se întoarse de la lucru, zvârli cazmaua cât colo sictirit. Stăpâne, te rog să nu-ți mai vârnați unde nu-ți fierbe oala. Tot ce clădesc eu cu chiu și vai tu strici cât ai zice pește. Ce naiba tot trâncăneai azi? Ce erau bazaconiile alea? Socialism și alte trăsnăi de astea? Ești predicator sau capitalist? Trebuie să alegi una din două. Să aleg? Nici pomeneală. În naivitatea mea doream să le îmbin pe amândouă. Trăgeam nădejde că voi câștiga dintr-un foc viața pământeană și împărăția cerurilor. De mic îmi doream asta, încă de pe băncile școlii fondasem în secret cu prietenii de încredere o societate a prietenilor, așa o botezasem și jurasem închiși în camera mea că toată viața vom lupta împotriva nedreptăților și lacrimile ne șiroiau pe obraj în clipa când juram cu mâna pe inimă. Idealuri copilărești, însă vai de omul care râde auzindu-le când văd cum au eșuat membrii societății prietenilor, doctorași, avocăței, negustorași, politicieni de două parale, gazetărași, simt cum mi se strânge inima.
dură, aspră mai e, se pare, clima pe pământul ăsta, iar semințele cele mai de preț nu încolțesc sau sunt înăbușite de salvie și urzici. Dar, după cum văd, nu m-am învățat, minte. Și acum încă, slavă ție, Doamne, sunt gata în fiecare clipă să pornesc în expediții demne de Don Quixote. Duminica ne rădeam, ne puneam cămăși albe curate și, gătiți amândoi ca niște miri, ne duceam pe înserate la Madame Hortense. Ne tăia în fiecare duminică o găină, ne așezam iarăși toți trei la masă, mâncam cu poftă și beam de zor, zorba își întindea iarăși labele lungi spre sânul bogat al cucoanei și acolo acosta. Iar când noaptea coborâse de mult, ne întorceam la țărmul nostru și viața ni se părea tare cum se cade, bătrână, ce-i drept, dar nostimă foc și primitoare ca Madame Hortense. Într-o astfel de duminică, când ne întorceam de la bogatul ospăț, am hotărât să deschid gura și să-mi încredințez planurile lui Zorba. Mă asculta cu gura căscată, se arăta răbdător, din când în când dădea nervos din cap. De cum rostise în primele vorbe, se trezise, mintea îi se limpezise, iar când am isprăvit, își smulse furios câteva fire din mustață. Iartă-mă, stăpâne, dar cred că mintea ți-e plecată cu sorcova. Câți ani ai? 35. He, atunci nu-i nădejde să se mai coacă vreodată, zise, pufnind în râs. M-am înverșunat, eram furios. Cum, tu chiar nu crezi în om? Nu te mânia, stăpâne, ce naiba, nu, uite, nu cred în nimicuța, e bine? De-aș fi crezut în om, aș fi crezut și în Dumnezeu, aș fi crezut și în Satana. Asta e o mare belea. Lucrurile se amestecă al naibii, stăpâne, și tare mi-e teamă să nu dau de bucluc. Tăcu! Își scoase șapca, își trecu mâna prin păr, se trase iar de mustață, vrând parcă să o smulgă. Dădu să spună ceva, dar se abținu. Mă privi cu coada ochiului, încă o dată își luă inima în dinți. Omul e o brută, află de la mine, exclamă și izbi cu mânie bastonul în pietre. O brută, cum nu s-a pomenit. Domnia ta n-are de unde să știe, ți-au venit toate de-a gata ca pe tavă, dar ia întreabă-mă și pe mine. E brută, ți-o spun eu. I-ai făcut rău? Te respectă și tremură de frica ta. I-ai făcut bine? Îți scoate ochii. Ține-l cât poți la distanță, stăpâne, să nu le dai curaj oamenilor, să nu le spui că toți suntem la fel, că toți avem aceleași drepturi, fiindcă pe dată o să ți se urce în cap, o să-ți smulgă pâinea și o să ajungi muritor de foame. Ține-l la distanță, stăpâne, crede-mă că-ți vreau doar binele. Dar tu nu crezi chiar în nimic? Spusei nedumerit. Nu, nu cred în nimica, de câte ori să-ți spun, nu cred în nimica și nimeni decât în Zorba. Nu că Zorba ar fi mai cu moți decât tăilalți, nu, Doamne ferește, tot brute și el. Dar cred în Zorba, fiindcă numai pe el îl am în puterea mea, fiindcă numai pe el îl cunosc. Toți ăilalți nu-s decât arătări, cu ochii lui văd, cu urechile lui aud. Cu mațele lui rumec hrana, toți ăilalți, îți repet, nu-s decât arătări. Când o-i muri eu, toate ori să moară cu mine, toată lumea lui Zorba o să se ducă la fund. Măi, zău că n-am pomenit atâta egoism, am rostit tachinându-l. Ce să fac, stăpâne, ăsta mis, eu nu știu să mă schimonosesc, Zorba mis, pe limba lui vorbesc. Tăceam. Vorbele lui Zorba căsuseră asupra ca șfichiul unui bici. Îl admiram că era atât de puternic și că putea să arate atâta dispreț față de semeni și totodată să aibă atâta chef să trăiască și să lupte cu ei. Eu unul sau m-aș fi călugărit sau aș fi împodobit cu aripi false oamenii ca să-i suport. Zorba se întoarse și mă privi.
La lumina lunii i-am văzut gura, zâmbind până la urechi. Te-am necăjit, stăpâne, recunoaște, spuse, oprindu-se în loc. Ajunseserăm deja la baracă. N-am răspuns. În mintea mea eram de acord cu Zorba, însă inima se împotrivea din răzputeri. Voia să-și ia vânt, să scape de brută, să-și croiască singură făgașul. Astă seară nu-mi e somn, Zorba, îi spusei, du-te și te culcă. Stelele tremurau, marea ofta încetişor și lingea pietrele de pe plajă. Sufletul mi-era asemenea unui licurici care își aprinsese felinarul lui erotic, verde-auriu, de sub burtă. Stătea pe pământul negru, umed și aștepta. M-am întins pe nisip, cufundat în tăcere, fără să mă gândesc la nimic. Devenisem una cu noaptea și cu marea. Stelele își schimbaseră locul, ceasurile zburau și, când m-am ridicat, încrustasem în mine definitiv, fără să-mi dau seama cum, dubla datorie pe care trebuia să o săvârșesc pe țărmul ăsta. A, să scap de Buddha, să mă descarc în cuvinte de toate grijile mele metafizice și să mă eliberez, și B, să intru de acum înainte într-un călduros și direct contact cu oamenii. Poate, îmi ziceam, încă nu e prea târziu. Dacă aveți plăcerea să poftiți acasă la Moș Anagnostis, mai marele satului, să serviți o gustare, felcerul o să treacă azi prin sat să scopească porcii. Chira Anagnostena o să frigă fudulile și să ciocniți un pahar și pentru nepoțelul lor, Minas, că e ziua lui. O adevărată încântare să intri într-o casă de țărani cretani. Totul are un aer patriarhal, etern, vatra, un felinar atârnat deasupra, vasele cu lei și cereale și în stânga cum intri într-o firită urciorul cu apă rece. De grindă atârnă înșirate gutui și rodii și ierburi mirositoare, salvie, izmă, rozmarin, cimbru. În fund, 3-4 trepte să urci pe un fel de estradă unde se află patul cu picioare răsucite și deasupra sfintele icoane cu candela aprinsă. Casa ți se pare goală și totuși are de toate. De atât de puține lucruri are nevoie omul adevărat. Era o zi blaglosovită de Dumnezeu, dogorea un soare blând plăcut. Ne-am așezat afară în bătătură sub un măslin încărcat de rod. Printre frunzele argintii zăream în depărtare marea, calmă, densă, sclipind în soare. Norii străvezii pluteau deasupra noastră, acoperind și descoperind soarele, de credeai că lumea respiră odată veselă, odată tristă. În celălalt capăt al ogrăzii, într-un mic țarc, guițăturile porcului scopit ne asurzeau. Guița nefericitul de durere, mirosul fuduliilor fripte pe cărbuni, ce venea dinspre vatră, ne amețea. Discutam despre cele obișnuite, semănături, viță de vie, ploaie. Trebuia să țipăm, fiindcă mai marele satului era fudul de o ureche. Moș Anagnostis avea vorba dulce, viața îi se scurgea liniștită, ca unui copac într-o vâlcea ferită de vânt. S-a născut, a crescut, s-a însurat, a făcut copii care i-au dăruit nepoți, au murit câțiva, dar trăiesc ceilalți și-a asigurat neamul. Își amintea bătrânul cretan întâmplări din vechime, din anii robiei turcești. Povestea de părintele său, minunile ce se săvârșeau pe vremea aceea, fiindcă oamenii erau cu frica lui Dumnezeu și credeau cu adevărat. Uite, eu, cum mă vedeți, eu, Moș Anagnostis, printr-o minune veni pe lume. Da, da, printr-o minune, nu vă mirați așa. O să vă povestesc cum s-a întâmplat, de o să vă minunați și o să spuneți, Doamne, binecuvântat fie numele Tău!
și o să vă duceți la mănăstirea Maicii Preciste să aprindeți o lumânare. Își făcu cruce și apoi începu încet, încet cu glasul lui domol. Ei, cum vă spuneam, în satul nostru era pe vremea aceea o turcoaică bogată. N-ar avea parte de odihnă. Și uite că prinse Erod blestemata și veni sorocul să nască. O puseră pe o capră de lemn și gemu și se zvârcoli 3 zile și 3 nopți în șir. Dar pruncul nici vorbă să iasă. Atunci o prietenă a ei, blestemată fie în veci, o povățui. Giafer Hanum, de ce nu o chem și pe Maica Meire? Maica Meire, îi zic turcii Sfintei Fecioare, mare harul ei. S-o chem eu pe asta, gemu cățeaua de Giafer. Pe asta, mai bine mor. Da, durerile nici chip s-o slăbească. Se mai scurse o noapte și o zi, gemea într-una, da degeaba. Ce să fac atunci? Nu mai răbda de fel durerile, așa că începu să scâncească. Maică Meire, Maică Meire! Se văicărea, dar nici chip să-i se domolească durerile, nici pruncul nu ieșea. Se vede treaba că n-aude, zise prietena, pe semne că n-o fi înțelegând turcește. Strigă mai bine pe numele dat de gheauri. Sfântă Fecioara Grecilor, își înălța atunci glasul cățeaua. Sfântă Fecioară a Grecilor, da, pe naiba, durerile parcă se întețeau, mai abitir. Nu strigi cum trebuie, Giafer Hanum, zise prietena, nu strigi cum trebuie, de-aia nu vine. Abia atunci cățeaua, văzând primejdea, înălță glasul cât putu de tare. Fecioara mea! Și pe dată pruncul îi alunecă din pântece. Asta era într-o duminică. Și să vedeți întâmplare, duminica următoare o apucară și pe mumă mea durerile facerii. O durea rău sărmana și gemea și ea. Fecioara mea, fecioara mea! Striga, dar nici chip să scape de povară. Tatăl meu sta în mijlocul curții și nu pusese nici firimitură, nici strop de apă în gură de oful ce-i seca inima. Era înciudat pe fecioară, adică odată o strigase cățeaua de Giafer și scăpase frumușel de povară, pe când acu a patra zi stăpânul meu nu mai îndură, s-audă vaierele, își luă furca și porni tam nesam spre mănăstirea fecioarei înjunghiate, Doamne ajută! Se duse el, intră în biserică, fără să se închine măcar. Atât de orbit era de furie, trase ușa după el și se opri în fața icoanei. Ei, fecioară, îi strigă, pe nevastă mea, Marulia, ți-ai găsit ochinui. Ai pe ea, care ți-aduce în fiecare sâmbătă seara ulei și aprinde candele. Uite, pe nevastă mea, Marulia, o doare burta de 3 zile și de 3 nopți și te strigă. N-o auzi, ai? Oi fi surdă, cred. De nu-i auzi strigătele, sărmana, să fi fost de vreo cățea ca Giafer, vreo turcoaică spurcată, te-ai fi pornit, minte n-aș, s-o scap de belea. Dar pe creștină, pe nevastă mea, Marulia, ai sursit și nu auzi. De n-ai fi fost fecioara, ți-aș fi arătat, eu vezi, cu furca asta. Rosti totul dintr-o suflare și fără să se închine, își întoarse spatele să plece. Dar mare ți-e puterea, Doamne, în clipa aia icoana scârție tare, de parcă s-ar fi crăpat. Așa scârție icoanele, vezi, neata, și aflați de la mine, dacă nu știați, așa se întâmplă, mai ales când fac minuni. Stăpânul meu înțelese, se întoarse, se căi, își făcu cruce. Am păcătuit, sfântă fecioară, strigă, și ce am zis adineauri să se împrăștie în cele 4 vânturi? N-apucă să ajungă bine în sat și aduseră vestea abună. Să-ți trăiască, Constandis! Ți-a născut nevastă, ai fecior! Pe mine, de mă vedeți, colea, pe mine, pe moș Anagnostis! Numai că mă născui puțin tel ca în fudul de o ureche. Stăpânul meu păcătuise de și-o făcuse pe fecioară surdă. Așa ai, și-o fi zis fecioara. O să-ți fac și eu feciorul surd să te înveți minte să mai sudui. Moș Anagnostis își făcu cruce.
Da, tot e bine și așa, slavă ție, Doamne! Fiindcă puteam să ies pocit sau cocoșat sau cine mai știe cum, ferească Sfântul, zic vine și mă închin la harul ei. Umplu paharele. Să ne ajute harul ei, spuse și-și ridică paharul plin. În sănătatea dumitale, moș Anagnostis, și să trăiești 100 de ani, să ai și strănepoți. Bătrânul dădu vinul pe gât dintr-o sorbitură, își șterse mustățile. Nu, fiule, am trăit destul, am nepot, slavă Domnului, n-o să împărățim noi lumea, eu unul, mi-am trăit traiul, mi-am mâncat mălaiul, am îmbătrânit, nu mai pot face să rodească pântecele femeii, atunci la ce bun să mai trăiesc? Umplu din nou paharele, scoase de la brâu nuci și smochine uscate, învelite în frunză de laur. Am împărțit copiilor mei ce am avut și ce n-am avut, ne-a biruit sărăcia, ne-a biruit ducă-se pe pustii, dar nici că-mi pasă, are Domnul grijă. Are Domnul grijă, moș Anagnostis, strigă Zorba la urechea bătrânului. Are Domnul, dar noi n-avem lețcaie, nu ne dă zgârie brânza. Mai marele satului se încruntă însă. Hei, să nu hulești numele Domnului cu metre, spuse dojenitor, să nu hulești. De la noi așteaptă și el săracul, la noi e toată nădejdea. Între timp, tăcută, supusă, Chira Anagnostena aduse fuduliile fripte într-o strachină adâncă de pământ și o stacană mare de vin. Le puse pe masă, rămase în picioare cu mâinile încrucișate și cu ochii plecați. Mi-era scârbă să încerc gustarea, dar mi-era rușine să refuz, nu se cădea. Zorba mă privi pieziș și zâmbi. Carne mai gustoasă ca asta nu se există, stăpâne, mă încurajă să nu-ți fie scârbă. Moș Anagnostis hohoti. Adevăr, grăiește, adevăr, gustă și o să vezi. Când prințul Gheorghios a trecut pe la mănăstirea noastră, Domnul să-l aibă în pază, i-au întins călugării o masă regească și le-au pus carne la toți, numai prințului i-au adus o farfurie adâncă cu supă. Luă prințul lingura amestecă. Fasole, se miră el. Mănâncă, măria ta, spuse starețul, mănâncă și apoi stăm de vorbă. Încercă prințul o lingură, două, trei, goli farfuria mintenaș, își linse buzele de poftă. Ce minunăție asta, ce fasole gustoasă, grozavă! Nu-i fasole, măria ta, zise starețul râzând, nu-i fasole, am scopit toți cocoșii din parohie. Râse bătrânul, își înfipse în furculiță o fudulie de porc. Gustare regească, rosti, deschide gura. O deschisei și mi-o vârâ înăuntru, umplu din nou paharele, băurăm în sănătatea nepotului, ochii bunicului străluciră. Moș Anagnostis, ce vrei să ajungă nepotul dumitale? L-am întrebat. Spune-ne să-i urăm așa să se împlinească. Ce să vreau, fiule? Uite, să apuce pe drumul ăl drept, să ajungă om cum se cade, bun gospodar, să se însoare, să facă și el copii, să aibă nepoți și unul din copiii lui să-mi semene, să-l vadă bătrânii și să se minuneze. Mă, cum mai seamănă cu moș Anagnostis? Dumnezeu să-i mântuiască sufletul, că tare bun a mai fost. Anezinio, spuse fără să se întoarcă spre nevastă sa, Anezinio, mai umple odată carafa cu vin. În clipa aia, cu un pocnit zdravăn, se deschise poarta micului țarc și bietul animal, împins de durere, se năpusti în ogradă, guițând de mama focului. Se învârtea încolo și încoace prin fața noastră a celor trei inși care stăteam la taifas și ne înfruptam cu fuduliile lui. Îl doare sărmanul, spuse Zorba cu milă. Îl doare, te crezi și eu, rosti bătrânul cretan râzând. Dacă ți-ar face asta, nu la fel, te-ar durea și pe domnia ta. Zorba se foi în scaun. Pușchea pe limbă surdulică, murmură îngrozit.
Porcul se învârtea prin fața noastră și ne privea sălbatic. Pe cinstea mea, vă spun, pricepe că îi le mâncăm, spuse din nou Moș Anagnostis, care se vede că trăsese la măsea ceva mai mult vinișor. Ne ospătam în tihnă mulțumiți ca niște canibali și beam vin roșu și priveam printre crengile argintii de măslin marea care acum în asfințit devenise trandafirie. Când se noptase deja și plecam de la Moș Anagnostis, Zorba, căruia între timp îi revenise buna dispoziție, avea chef de vorbă. Începu. Ce ziceam de ună, stăpâne? Să luminezi cică poporul? Să-i deschizi cică ochii? Poftim, pas de-i deschide ochii lui Moș Anagnostis. Ai văzut cum stătea nevastă sa Smin în fața lui și aștepta ordinele? Apucă-te cu domnia ta să-i înveți că femeia are aceleași drepturi cu bărbatul sau să-i zici că e o cruzime fără seamă să te înfrupți cu carne de porc, în timp ce bietul dobitoc uiță în fața ta și geme de durere, sau că e o mare tâmpenie să fii mulțumit că există Dumnezeu, chiar de-ți dai duhul de foame. Ce o să câștige amărâtul de Moș Anagnostis din toate luminările astea? O să-l bagi numai în belele. Și ce-ar avea de câștigat beata Chira Anagnostena? O să se ia la harță, găina o să vrea de să devină cocoș, or să se înțepe și or să se foarfece la nesfârșit. Lasă mai bine oamenii în neștiința lor, stăpâne, nu le deschide ochii. Dacă li-i deschizi, ce o să vadă amărâții? Vai și amar de capul lor, lasă-i spun în plata Domnului să viseze și ei, sărmanii. Tăcu o clipă, își înclină capul, căzu pe gânduri. Doar dacă rosti într-un târziu, doar dacă... Ce? Ia să vedem. Doar dacă atunci când le-o deschide ochii, ai să le arăți o lume mai bună, ai, ia zi. Nu știam, trebuie să recunosc, știam bine doar ce s-ar prăbuși. Habar n-aveam însă de ce s-ar va înălța pe ruine. Nimeni nu poate ști asta cu siguranță, mă gândeam eu. Vechiul este bine înfipt, îl trăim și îl combatem în fiecare clipă. Și totuși există, viitorul însă este nenăscut, e insesizabil, fluid, plăsmuit din aceeași materie din care se urzesc visele, un nor purtat de vânturi puternice, dragoste, închipuire, soartă, Dumnezeu, devine dens, se rarifiază, își schimbă necontenit forma. Nici cel mai mare profet nu poate da oamenilor decât un semnal și cu atât acesta e mai vag, cu atât e el mai mare profet. Zorba mă privi zâmbind baciocoritor. Îmi sări țandăra. Am, îi răspusei îmbufnat. Zău, ia zi, mai că nu-mi vine să te cred. Nu pot să-ți spun, tot n-ai pricepe mare lucru. Ehe, mai bine zic că n-ai, zise Zorba, clătinându-și tărtăcuța. Să nu crezi că mă poți duce ușor de nas, stăpâne, nu mă păcălești tu pe mine. Oi fi eu analfabet ca Moș Anagnostis, dar nu-s chiar tâmpit de tot, nici vorbă. Dacă eu n-o să pricep, cum vrei atunci să priceapă omulețul ăsta cum se cade și tovarășa lui de viață? Proastă ca noaptea, sărmana. Toți anagnoștii și toate anezinele din lume o să vadă așadar tot beznă. Lasă-i mai bine lumea lor cu care s-au învățat. Au scos-o binișor la capăt până acuși, nu vezi? Trăiesc și încă bine, slavă Domnului, toarnă plozi, au și nepoți, îi bate Dumnezeu cu tot felul de cusururi. Unu-i surd, altu-i șchiop, dar ei tot strigă, slavă ție, Doamne! S-au învățat cu sărăcia, așa că te sfătuiesc să-i lași în plata Domnului și să-ți vezi de treabă. Am tăcut. Treceam pe lângă livada văduvei. Zorba se opri puțin în loc, oftă, dar nu vorbi.
De undeva se pare că ploase, căci aerul era proaspăt și mirosea a țărână reavănă. Primele stele licărau pe cer. Luna nouă strălucea gingaș, galben, verzuie, cerul își revărsa blândețea. Omul ăsta, mă gândeam, nu s-a dus la școală, dar mintea îi lucrează brici. E trecut prin ciur și prin dârmon, mintea i s-a deschis, inima i s-a lărgit, fără să-și piardă îndrăzneala ei primitivă. Toate problemele complicate care nouă ne par fără ieșire, el le rezolvă dintr-o lovitură de spadă, asemenea compatriotului său, Alexandru cel Mare. Nu-i chip să alunece, fiindcă se sprijină zdravă din călcâie până în crește pe pământ. Sălbaticii din Africa adoră șarpele, fiindcă atinge țărâna cu tot trupul și astfel află toate tainele pământului. Le află pipăind cu burta, cu coada, cu părțile cele mai sensibile, cu capul. Atinge, se amestecă, devine una cu maica tuturor, pământul. La fel era și Zorba, pe când noi, intelectualii, suntem păsări zăltate ale văzduhului. Pe boltă stelele se înmulțeau, sălbatice, neînduplecate, dure, fără nicio milă pentru oameni. Tăceam. Priveam cerul cu groază, vedeam stelele întinzându-se într-una ca un pârjol. Am ajuns la baracă. N-aveam chef de masă, așa că mă așezai pe o stâncă ce ieșea din mare. Zorba aprinse focul, se ospătă singur, dădu să vină după mine, dar se răzgândi, se trânti în pat și adormi într-o clipită. Marea parcă încremenise. Pământul, înlemnit sub licărul sălbatic al stelelor, amuțise și el. Niciun câine nu lătra, nici o pasăre de noapte nu-și plângea dorul. Tăcere de mormânt, o tăcere pașivă însă, periculoasă, alcătuită din mii de strigăte îndepărtate sau atât de adânc cuibărite în noi încât nici nu se aud. Deslușam doar zvâcnetul sângelui în tâmple și în vinișoarele gâtului. Cântecul tigrului, mă gândi înfiorat. În Indii, când se lasă noaptea, se fredonează în șoaptă o melodie monotonă, tristă, tărăgănată și sălbatică, ca un geamăt îndepărtat de fiară. Cântecul tigrului. Din inima omului se revarsă o groază nemărturisită. Și în timp ce mă gândeam la înspăimântătorul cântec, inima începu să mi se umple. Urechile se trezeau, tăcerea se transforma în țipăt. Sufletul, urzit parcă și el din aceeași melodie, săria neliniștit din trup să asculte. M-am aplecat. Mi-am umplut căușul palmei cu apă de mare, mi-am stropit fruntea și tâmplele, m-am răcorit. În adâncul sufletului răsunau urlete amenințătoare abia reținute, nerăbdătoare. În mine răgea tigrul și dintr-o dată desluși limpede un glas. Buda, Buda, și țâșni în picioare. Mergeam repede de-a lungul țărmului, vrând parcă să scap. De la o vreme când sunt singur noaptea și se așterne o tăcere adâncă, îi aud glasul, la început trist, rugător, ca un bocet. Apoi, încet, încet, se mânie, dojenește, dă poruncă, iar pieptul îmi zvâcnește ca fătul căruia i s-a împlinit sorocul. Să fi fost miezul nopții. Nori negri se strânseseră pe cer, picături mari îmi cădeau pe mâini. Dar mintea îmi umbla aiurea. Mă cufundasem cu totul în atmosfera incandescentă. Simțeam în stânga și în dreapta, la tâmple, două flăcări învârtejindu-se. A sosit clipa, mă gândi înfiorat, roata budistă mă poartă după ea. A venit clipa să mă eliberez de povara divină ce să lășluiește în mine. M-am întors grăbit la baracă.
Am aprins felinarul. Zorba, stânjenit de lumină, clipi, deschise ochii, mă privi cum stăteam aplecat pe hârtie și scriam de zor. Bălmăji ceva, nu auzi, se întoarse cu fața la perete și se cufundă din nou în somn. Scriam repede, pe nerăsuflate, eram tare grăbit. Buddha era gata în mine, întreg, îl vedeam cum se desfășoară din măruntaiele mele ca o panglică plină de litere. Se desfășura în ritm amețitor și mâna mea alerga să o prindă. Scriam, scriam de zor, toate deveniseră ușoare, foarte simple. Nu scriam de fapt, copiam. O lume întreagă se desfășura în fața ochilor mei, plămădită din compasiune, negare și vânt. Palatele lui Buddha, femeile din harem, carul de aur. Cele trei întâlniri predestinate cu bătrânul, cu bolovanul, cu mortul, fuga, asceza, eliberarea, proclamarea salvării. Pământul se acoperea de flori galbene, cerșetorii și regii se îmbrăcau în veșminte galbene, pietrele, lemnele, trupurile deveneau imponderabile, sufletele se prefăceau în aer, aerul în spirit. Spiritul se evapora, degetele îmi obosiseră, dar nu voiam, mi-era cu neputință să mă opresc. Viziunea se perinda iute, alergând în fața mea, trebuia să ajung din urmă cu orice preț. Când se trezi, în zori, Zorba mă găsi dormind, cu capul pe manuscris. Soarele se înălțase de două sulițe pe boltă când m-am trezit. Mâna dreaptă îmi amorțise din cauza scrisului și nu puteam să mișc degetele. Furtuna budistă trecuse peste mine și mă lăsase istovit și pustiu. M-am aplecat, am strâns foile ce se împrășteaseră pe jos, dar nu aveam nici chef, nici forță să le arunc vreo privire, de parcă toată această violentă coborâre din cer ar fi fost doar vis. Și nu voiam să-l văd prins în capcana umilitoare a cuvintelor. Azi ploa încet, mărunt, Zorba, înainte de a pleca, aprinsese mangalul și toată ziua am stat cu picioarele încrucișate, cu mâinile întinse deasupra focului, fără să pun nimic în gură, nemișcat, ascultând cadența burniței. Nu mă gândeam la nimic. Nu eram în stare. Mintea mea, învăluită ca o cârtiță în țărâna umedă, se odihnea. Auzeam mișcările imperceptibile și vuietele și trosnetele pământului și ploaia căzând și semințele umflându-se. Simțeam cerul împreunându-se cu pământul, cum se împreunau în epocile primitive bărbatul cu femeia, zămislind prunci. Și în fața mea, pe țărm, auzeam mugetul mării, lingând ca o fiară cu limba scoasă, țărmul. Eram fericit și o știam. De obicei, nu ne dăm seama când ne cuprinde fericirea. Abia după ce trece și privim în urmă, abia atunci ne dăm seama brusc, uneori cu surprindere, cât de fericiți am fost. Eu însă, pe acest țărm cretan, încercam acest sentiment pe deplin conștient de el. Marea nesfârșită indigo se întindea până hăt departe pe țărmul african. Din când în când sufla dinspre îndepărtatele pustiuri încinse un vânt de miază zi cald. Dimineața marea mirosea pepene, la miază fumega. Pe oglinda ei se ridicau niște sâni mici, mici, abia înmuguriți, iar seara ofta, la început trandafirie, apoi de culoarea vinului, vineție, la sfârșit albastru închis, spre bleu-marin. În asfințit îmi plăcea să-mi umplu pumnii cu nisip fin galben și să las să alunece fierbinte printre degete. Pumnul era ca o clepsidră prin care viața se scurge și dispare, dispare,
iar eu stau și privesc marea, îl ascult pe Zorba și tâmplele împlesnesc de fericire.